V-aș întreba dacă ar putea un Marius Șumudică, de exemplu, să scoată mai mult din acești jucători. Și în ideea în care Marius Șumudică a fost căutat de suporterii lui Dinamo pentru a încerca să scoată și Dinamo din această situație. Și asta crezi dacă vine Mourinho la Rapid acum sau la Dinamo? Nu vreau să vorbesc de Marius de Șumudică. A fost colegul meu și nu pot să-mi permit. Credeți că reușește să facă ceva? Deci, noi românii suntem așa, antrenorii sunt de vină, nu? Păi eu știu, ajungem să și la ei, deși se schimbă antrenor, rămân aceiași jucători și tot nu prea se îmbunătățesc lucrurile. Înseamnă că problema e și la jucători și la antrenori, nu doar la antrenori sau la jucători. Deci n-a reușit nici domnul Șumudică, dar vi s-a părut interesantă varianta cu Șumudică la Dinamo, dorit de suporteri? Suporterii doresc multe la Dinamo. Păi și nu doresc spre binele echipei? Adică Jerry Gane, vi se pare că în acest moment este puțin depășit, să spun așa? A zis să vă spun ceva. De fapt, ar putea cineva din conducerea lui Dinamo la ora actuală să spună că Jerry Gane e bun sau nu e bun? Na, fiindcă dacă ar fi avut rezultate, Jerry Gane era extraordinar de bun. Nu are rezultate, dar nu e el principalul vinovat. Sunt atâtea probleme la echipa aia. Eu nu cred că ar putea Marius Șumudică să facă ceva în plus la ora actuală. Nu spun că nu e un antrenor mai bun ca Jerry Gane. Dar nu cred că un antrenor poate să facă ceva la o echipă care are atâtea probleme. Păi și credeți că mai rezistă? Adică a încercat, da, a rămas, poate l-a necăjit puțin și pe Cosmin Contra prin această decizie, dar Dinamo se duce în jos. Dinamo nu și-a câștigat meciul cu Voluntari de ieri, pentru că ardea buza și pentru Dinamo. Dinamo este pe un loc 13, Dinamo are 13 înfrângeri până acum. Pe locul 13 nu retrogradează, doamnă. Nu retrogradează, dar nici foarte liniștit nu stai când... Ok, se înjumătățesc punctele, o iei de la capăt și poate se trezesc și unii jucători, nu? Să știți că la Dinamo, eu cred că principalul lucru este realitate. După, o să întâmplă mult. Degeaba termine ei pe locul 6 sau 7 și nu își au licență. Păi înțelegem că s-au mai strâns din bani și poate și în urma amicalului cu Dinamo. Auziți, știți cum e? Și la Rapid au mai adus jucători, dar nu pot balici. Dar v-aș întreba eu altfel, dacă dumneavoastră astăzi ați mai putea să jucați și ați fi în echipa lui Dinamo, ați reușit să trageți echipa după dumneavoastră? Că ați mai făcut minuni, dar din echipa aceasta, cum le spune Cornel Dinu, că unii zici că sunt morse cale, ați reușit? Lăsând la o parte ultimele transferuri pe care le-a făcut, cine le-a făcut, nu știu, e problema lor, să știți că Dinamo totuși nu are un lot de locul 13. Că dacă stăm puțin și ne gândim, echipa asta a bătut-o pe Steaua, a avut niște rezultate foarte bune, a avut niște meciuri foarte bune. Dar atâta timp cât ai probleme și nu ai liniște în vestiar, e greu să faci minuni. Situația Rapidului, de care vă leagă și pe dumneavoastră multe momente frumoase, nu este deloc plăcută. Pe cei de la Rapid, cum îi priviți? Și cu Nicolae Grigore, acum pe care sunt puse tunurile, că nu are experiență, rezultatele? Deci care e problema fotbalului românesc? Majoritatea antrenorilor tineri nu este de 6 luni, un an. Ca să formezi o echipă, trebuie puțin timp, mai ales la antrenorii cu experiență. La un antrenor tânăr, mai mult dată. Da, eu nu înțeleg de ce sunt puse tunurile pe antrenorii tineri, atâta timp cât antrenorii acești tineri nu vin singuri, nu se autopropun. Conducerea caută și numește antrenori.
De ce pui turnul de pe el dacă tu l-ai adus? Protejează. Dă-i puțin timp să poată să facă ceva. Păi Rapid nu prea are timp, domnule Lupu, pentru că... Nu, vă spun, Rapid nu dă, e de timp. La Rapid nu vreau să intru în alte detalii, pentru că nu mă privește pe mine. Da, eu nu cred că se devină doar antrenorii ăștia tineri. Sunt și alt factor care sunt mult mai important decât asistenții antrenorilor tineri. Mai înțelegeți sau mai identificați cu ceva Rapidul de astăzi? Nu știu, dacă vă întreb, să-mi spuneți un jucător care vă place de la Rapid, îmi puteți spune unul? Cu durere, sincer, nu. Da. Și nu e îngrijorător? Da și nu, fiindcă atâta timp cât nu știu, vă explic eu. Rapid este foarte mult timp... au fost disciplinie să promoveze asta de că este în diviși de apei, eu s-a dus și jucătorii în fost asta aici. Dacă să puteți să ne gândim ca majoritatea jucătorilor de care se vorbește, dar nu cu timpul la Rapid, cred că sunt foarte puțini care au jucat în diviși de apei. Păi nu, că ne spune patronul Rapidului că a adus acum jucători care au fost prin Liga 1 și știu. Un Alex Ioniță, un Ursu... Bun, n-am zis cu Vali Ioniță. A fost un copil care chiar la un moment dat promitea foarte mult. Dar hai, deci, să vedem și arte. Unde a jucat și cât a jucat. De ce se vorbească de el? Dacă reușea, se vorbea despre divizia... Mai sunt un Dandea, un Adi Bălan, dar... Știți cum e când te duci într-un loc și te cam complaci așa, chiar dacă atunci jucătorul e important la echipă, dacă ceilalți sunt mai jos de nivel, e greu să tragi după tine. Nu sunt, așa cum să vă explic eu, nu sunt jucători care să tragă o echipă după ei. Sunt niște jucători buni. Dar nu puteți să spuneți că vreunul din ei poate nu mai există un lider și un jucător cu personalitate, un jucător păi, care să se identifice cu Rapid. Dar nu numai cu Rapid. Deci este problema asta au toate echipele, fiindcă toți antrenorii din ziua de azi cam fug de jucători cu personalitate. Păi de ce? Credeți? Păi nu le convine. Fotbalul pe vremea mea, dacă vă aduceți în aminte așa, avea foarte mult jucători cu personalitate, jucători care puteau să decide un meci sau altul. În ziua de azi, ușor, au cam dispărut.